Marina a considerat întotdeauna anul nou și ziua de naștere ca fiind cele mai importante sărbători. Doar în aceste zile primea cadouri. Doar că în Moș Crăciun nu a crezut niciodată din copilărie. Știa că un mic săculeț cu câteva mandarine și câteva bomboane era adus acasă de mama ei. Aceasta, de obicei, puțin jenată, îl dădea pe 30 sau chiar mai devreme, în ultima ei zi de muncă, se uita în jur în bucătărie, vorbea mai încet ca să nu audă tatăl și șoptea să-l ascundă undeva. La mulți ani! Apoi o săruta pe Marina pe creștet și fugea, îngrijorată că tatăl îi va prinde pe locul crimei. Acesta a primit o educație strictă și chiar prea severă, cum a înțeles Marina cu ani, de la părinții săi. Nu a văzut dragoste și grijă și considera că este corect. Nu trebuie să răsfățăm copiii, spunea el, altfel vor crește plângăcioși și neputincioși, iar noi va trebui să avem grijă de ei toată viața. Așa că, pentru a nu o lăsa pe fiica sa să devină o slăbănogă, nu cumpăra bomboane prea des, nu o răsfăța cu jucării și, în general, nu o răsfăța. Dacă nu ar fi fost exemplele mai fericite ale colegilor de clasă, Marina nu ar fi știut că poate fi altfel. Crește ca un iarbă în câmp, șopteau vecinele între ele, dar nu era chiar așa. Mama Marinei, o femeie simplă și puțin obosită, avea grijă de fiica ei cât putea. Pe ascuns de soț, o răsfăța uneori cu dulciuri. Într-o dimineață, la grădiniță, a obținut de la o cunoscută o rochie, puțin purtată. Dar în acea zi Marina s-a simțit ca o adevărată prințesă, deși avea o pată grasă pe tiv. A înlocuit Moș Crăciun, fără artificii și magie, nici măcar bradul din casă nu era împodobit. De ziua ei de naștere, când a împlinit 12 ani, fetița a primit un cadou cu adevărat regal. Mama, ca de obicei pe ascuns, i-a dat un inel de aur. L-am primit de la bunica ta, a spus ea. Ia-le! Inelul era puțin mare pentru Marina și părea puțin demodat. Un adevărat inel regal cu un rubin. Totuși fetița a fost impresionată de o astfel de generozitate. Îmi dai mie? Dar de ce? A întrebat ea. Mama a aruncat o privire spre ușă. Tatăl s-a întors acasă abia dimineața, beat, și cu greu a auzit ceva, dar totuși încercau să vorbească în șoaptă. Cum se spune, nu trezi răul când doarme liniștit. Ca să nu bea tatăl, ascunde-le undeva, să fie al tău. Deci, acum este al meu? Întreba Marina încă neîncrezătoare. Desigur, este al tău, a asigurat-o mama. Și încă mai încet, astfel încât Marina abia a auzit, a adăugat, mai bine ți-l dau ție decât să-l ducă tatăl la amanet. Marina nu putea spune multe în apărarea tatălui, decât că, atunci când era treaz, iar în acea stare devenea din ce în ce mai rar, nu o certa prea des și chiar o putea invita la o plimbare în pădure. Spre deosebire de majoritatea colegilor săi, Marina nu știa ce este un carusel, o ieșire la cinema sau la circ. Distracțiile lor familiale erau gratuite. Un picnic în natură cu sandvișuri și ceai din termos sau o plimbare pe malul apei. Dar și astfel de ocazii Marina le putea număra pe degete. Tot mai des tatăl bea, se lua de soție și de fiică pentru orice motiv, făcându-le să se împrăștie prin camere și să stea acolo mai liniștite decât apa și iarba. Uimitor! Dar, în ciuda faptului că fetița a crescut într-o astfel de familie, nu simțea resentimente față de lume. Nu devenise timidă, respinsă de toți. La școală avea mulți prieteni, dar fie dintr-o capriciu al sorții, fie pentru că opozițiile se atrag. Cel mai apropiat prieten al Marinei era Iulia, fiica unui profesor universitar. Copilăria Iuliei a fost complet diferită. Fiecare vară o petrecea la mare. În vacanțele de iarnă, familia ei călătorea. În diferite orașe, cumva au ajuns chiar și în Europa. Iulia se îmbrăca bine, învăța bine și era puțin arogantă. Puțin. Marina nu intenționa să renunțe la prietena ei din cauza unei astfel de nimicuri. Ce ai acolo? Un inel? Iulia, care a intrat la ea odată după școală, a scos din birou cadoul mamei. Da, de la bunica. Marina, din obișnuință, s-a uitat spre ușă. Pune-le înapoi, altfel tatăl va vedea. Și ce va face? Mi-l va lua. Va începe el să poarte inelul. Iulia a încercat inelul, a făcut un sunet cu limba, văzând cum stă liber pe deget și l-a returnat în birou. Stil sovietic, nu-mi place. O putea înțelege pe Iulia. Ea însăși, în ciuda vârstei fragede, părinții ei îi ofereau deja bijuterii, iar în haine bune nu avea nevoie. Marina,
Primind prima bijuterie din viața ei, era încântată. Inelul, în ciuda demodării sale, îi se părea magic, o adevărată comoară din peștera lui Ali Baba, dar după cuvintele Iuliei, strălucirea lui s-a estompat puțin. Hai să mergem la cinema astăzi?" a întrebat Iulia. Weekendul acesta a ieșit un nou film. Acolo joacă tipul tău frumos. Îți amintești? Ți-am mai dat un poster cu fotografia lui. De altfel, unde este?" Iulia s-a uitat nedumerită la pereții camerei în care se aflau. Din bijuterii, aici erau doar un calendar ortodox vechi, pe care mama l-a agățat acum 3 ani și nu s-a obosit să-l scoată, și un desen de al Marinei. De obicei, toate acestea păreau Marinei drăguțe, dar acum, după cuvintele Iuliei, păreau cumva jalnice. Este în birou, a recunoscut cu reluctanță Marina. Tata nu prea îi place artiștii moderni, spune că sunt toți niște nepricepuți. Ei, ce spune tata tău, nu contează, s-a indignat Iulia. Asta este camera ta, nu a lui. Bine, pregătește-te. Mergem la cinema fără discuții. Dar eu nu am bani. Nu-ți face gris, eu plătesc. Ceva ce nu putea fi luat de la Iulia era generozitatea ei. Nu o certa pe Marina când aceasta nu avea bani pentru distracții. O lua cu ea la cinema și la pizerie, numind banii pe care i-a alocat pentru asta bănuți. Marina se simțea foarte jenată de toate acestea. A încercat să refuze și de data aceasta. Nu pot, Iulia, mi-e jenă. Nu voi putea să-ți returnez acești bani. Acum nu poți, dar îi vei returna în viitor, a spus prietena. Interesant. Din ce bani? A suspinat Marina. Nu cred că voi putea deveni milionară. Pentru că ești pesimistă, iar tu trebuie să aspiri mai sus, imaginează-ți că te vei căsători cu vreun director de fabrică sau cu o vedetă de cinema. Marina doar a hârșit neîncrezătoare. Nu era pesimistă, mai degrabă realistă, și înțelegea că ea, o fetiță simplă dintr-o familie săracă, va avea mult mai multe dificultăți în viață decât majoritatea colegilor ei, chiar și Iuliei. Prietena ei o depășise încă de la început, născându-se într-o familie înstărită. Dacă Iuliei s-ar întâmpla o nenorocire, tatăl ei nu o va lăsa. Iulia se remarca și acum printre colegi prin hainele scumpe, aspectul ei, iar mai ales, printr-o aură de încredere în sine, care o învăluia invizibil. Băieții au început să se întoarcă după ea când a împlinit 13 ani, dar Iulia îi trata cu superioritate, chiar cu un oarecare dispreț. Ea spunea întotdeauna că nu are nevoie de oricine. Iulia se pregătea să-și aștepte prințul, fără a se mulțumi cu nereușitele, pe care le consideră majoritatea băieților de școală. Marina nu obosea să-i ofere sfaturi despre relații. Ce părere ai despre Vladimir Nikitin? A întrebat ea când prietenele erau în clasa a 9-a. Marina a ridicat din umeri, surprinsă. Nu știu. De ce întrebi? Mi se pare că te admiră. Marina, care nu observase niciodată nimic similar, s-a întors și s-a uitat la băiatul despre care era vorba. Acesta a întors imediat privirea și a făcut pe interesat, ca și cum studia ceva în caiet. Se înroșește ca o fetiță, a zâmbit Iulia. Pur și simplu în clasă este cald, a replicat Marina, deși fața ei se înroșise. Nu știa dacă Iulia a ghicit sau nu, dar observația prietenei a deranjat-o. De atunci, Marina, fără să vrea, a început să-l observe pe Vladimir, să urmărească cum se comportă, ce face, ce spune. Aceste observații nu au dus la un rezultat semnificativ. La fel ca Marina, Vladimir era un mediu în școala lor, învăța bine, dar nu era un elev de nota 10. La educația fizică stătea și el în mijlocul rândului, ceilalți băieți nu râdeau de el, dar nici nu era printre lideri. O șoarece cenușie a spus odată cu ironie despre el Iulia, doar că în variantă masculină. Dar eu sunt la fel, s-a gândit Marina în acel moment. Observația prietenei nu a deranjat-o, pentru că Marina înțelegea că Iulia avea dreptate. Această observație a făcut-o pe fată să simtă milă pentru Vladimir. Iar de la milă, la fel ca și de la ură, este un singur pas până la dragoste. De ziua îndrăgostiților, Iulia, care oficial nu se întâlnea cu nimeni, a primit 7 felicitări de la diferiți băieți. Se vedea că era mulțumită și flatată, dar Iulia nu ar fi fost ea însăși dacă nu ar fi început să glumească pe seama acestui lucru. Am o coadă după mine, ca pe vremuri sovietice după bluci, a zâmbit ea. Bunica povestea că atunci chiar așa era. Marina nu avea nimic de spus la asta. Nu și-a cunoscut niciodată bunica,
iar de ziua îndrăgostiților nu a primit nici măcar o felicitare. Iulia nu a ezitat să sublinieze acest lucru. Dar ce zici de Nichitin? A întrebat ea. Încă tace și se înroșește. Nu-i așa? Marina a încercat să-și păstreze o expresie indiferentă pe față și a ridicat din umeri. Nu știu. Nu prea îi acord atenție. Dar eu, a spus Iulia, ar fi putut să-ți ofere ceva, nu să te sape cu privirea timp de 6 luni. Marina nu ar fi recunoscut nici măcar în fața ei că, în adâncul sufletului, da, simțea o dezamăgire. Probabil că spera totuși că va avea noroc în această zi, la fel ca și celelalte colege. Și de ce să întrebuiască aceste felicitări stupide? S-a miustrat ea pe sine. Este doar o bucată de carton, nu mai mult. Și totuși, se simțea supărată. Ei bine, și ce? A spus Iulia. De ce îți trebuie acest laș? Nu-i așa. Să stea și să se uite. Va aștepta până se va îmbătrâni și nu va mai rămâne nimeni pentru el. Poate doar vreo Samoilova. Dar nici asta nu este sigur. Samoilova nu era respectată în clasă, ba chiar era considerată un paria. Mică și firavă, cu ochelari uriași, semăna cu o bufniță speriată. Marina nu era hărțuită, dar nici nu era acceptată în grup. Uneori Marina se gândea că, dacă nu ar fi fost prietenia ei cu Iulia, în ierarhia școlară ar fi putut ocupa și ea aceeași poziție. Uită-te la Vladimir, a spus Iulia, spune-mi mai bine ce-ți vor oferi părinții de ziua ta. Te-ai gândit deja ce vei cere? Era pregătită să schimbe subiectul pe orice altceva, doar ca să distragă atenția de la relațiile ei neîmplinite cu Vladimir. Și acest plan a reușit. Lista de cadouri dorite de Iulia a fost atât de mare încât enumerarea ei a durat tot restul marii pauze. Timidul Nichitin a trecut în fundal în conștiința Iuliei. Și cui îi mai pasă, dacă este vorba despre alegerea între un telefon nou și haine de designer? Ei bine, până mâine, a spus Iulia cu veselie, despărțindu-se de prietenă după ore. Și nu te mai lăsa. Vom găsi pe cineva mai bun pentru tine decât acest plictisitor Nichitin. Marina s-a forțat să zâmbească, deși nu a reușit să fie prea convingătoare. Ar fi preferat ca Iulia să uite de Vladimir și să nu-i mai reamintească Marinei cât de nereușită este. Și, în general, acum pe primul loc este învățătura, a decis fata ferm. Dacă iau note mici, nu voi intra la facultate, voi merge să lucrez undeva într-un magazin. Dacă vreau să mă mut vreodată de la părinți, trebuie să învăț să mă întrețin singură. Astfel de gânduri păreau raționale, dar la 16 ani nu prea încurajau. Când afară se auzea picurând, soarele strălucea ca în primăvară, iar în magazine urmau să aducă mimoze, nu voia să se gândească la studii și la viitor. Inima îi tremura în anticiparea unei speranțe, iar Marina nu putea să o liniștească. Salut! Vladimir a întâlnit-o lângă porțile școlii. A apărut atât de neașteptat încât Marina a sărit. Salut! Ne-am văzut deja astăzi, a răspuns Marina, bâlbâindu-se puțin. Își amintea din nou de povestea Iuliei despre faptul că Nichitin ar fi îndrăgostit de ea. Ce prostie! Cu siguranță Vladimir s-a apropiat de ea pentru a întreba despre tema pentru acasă sau despre altceva. Nichitin nu i-a îndeplinit așteptările, a scos din rucsac o trandafiră puțin șifonată și i-a întins-o Marinei. Este pentru tine. Marina se uita la floare, neștiind dacă să o ia. Apoi a observat că mâna lui Vladimir tremură ușor. Se părea că era la fel de emoționat ca și ea. Îmbujorată, Marina a acceptat trandafirul și a șoptit abia auzit, mulțumesc. Așa au stat, unul în fața celuilalt, neștiind ce să mai spună. Apoi Marina a întrebat, când ai reușit să-l cumperi? Lecțiile tocmai s-au terminat. În marele pauză am alergat la florărie, aici aproape, s-a stricat puțin, cât a stat în rucsac. Nimic din toate acestea, a protestat Marina, este cea mai frumoasă trandafiră din lume. Observația ei părea să-l deranjeze și mai mult pe Vladimir. A dat din cap, schimbându-se de pe un picior pe altul, și, fără să-și ridice privirea, a spus, poate ar fi trebuit să iau și un bilet? Dar m-am gândit că o floare vie este mai bună. Desigur, este mai bună, a fost de acord Marina. Este, într-adevăr, vie. Au tăcut din nou, iar Marina, cu teamă, a realizat că, dacă vor mai sta așa puțin, ca doi stâlpi tăcuți, se vor despărți și, poate, nu vor mai vorbi niciodată în școală. Adunând tot curajul din inima ei,
Marina a spus: poate mergem la cinema? A ieșit un nou film, o comedie. În minte își număra banii economisiți de la micul dejun. Ar fi trebuit să-i ajungă pentru un bilet. Hai să mergem, a fost de acord Vladimir. Eu plătesc. Fericirea de pe fața lui părea atât de sinceră și fără răutate, încât tensiunea Marinei s-a risipit. Se părea că a acționat corect. Pentru prima dată în viața ei, având curaj, a obținut ceea ce dorea. Nu se poate spune că după acest incident au început să se întâlnească. Mai degrabă, Marina și Vladimir au devenit buni prieteni. Așa le era mai liniștit. Și totuși, Iulia, care până atunci o împingea pe Marina spre o discuție serioasă cu Nikitin, acum o tachina. Te-ai prins, Marina, complet, zicea ea. Vei merge acum după Vladimir ca o legătură. Și ce este rău în asta? Ei bine, în general, nimic, a ridicat din umeri Iulia. Dar ai putea întâlni pe cineva mai interesant. Nu să-ți pierzi timpul cu acest plictisitor. El nu este plictisitor, a replicat Marina. Vladimir știe multe lucruri interesante. Da. Și ce anume, de exemplu? Despre mări și râuri, despre diferite țări. Se pare că visează să meargă la o școală de marină și... Iulia a întrerupt-o cu un râs disprețuitor. Vladimir Nikitin? La o școală de marină? Nu mă face să râd. Cum se spune, născut să se târască, nu poate înota. Nu ai dreptate, a spus Marina. El nu este cel mai puternic, frumos și deștept băiat din clasă. Așteptând ceva extraordinar de la el, este pur și simplu prostesc. Și eu nu aștept nimic extraordinar, a spus Marina. Îmi place pur și simplu să comunic cu el. Și îi plăcea să fie invitată la el acasă. Marina nu s-ar fi gândit niciodată să urce la Vladimir în apartament. Era prea jenată. O ocazie a ajutat. Mama lui Vladimir, Maria Pavlovna, i-a întâlnit odată pe stradă și i-a invitat acasă la o cană de ceai. Am făcut o plăcintă. I-a zâmbit ea. Intră, Marina, servește-te. Și Marina a acceptat, întrebându-se de unde știe femeia numele ei. Totul s-a clarificat foarte repede. Maria Pavlovna, tăind plăcinta, a întrebat: tu ai fost la Muzeul de Istorie pentru un concurs de istorie de la școală, nu-i așa? Te-am văzut în fotografie. Marina a dat din cap. Aproape că uitase de acel incident. Concursul a avut loc toamna trecută. Puțini au vrut să-și piardă sâmbăta dimineața pentru asta, iar în cele din urmă profesoara de istorie, care nu era cunoscută pentru caracterul ei combativ, a renunțat la rezultatele viitoare ale concursului și nu a obligat cei mai buni elevi din clasă să participe. La concurs au mers cei care au fost de acord, iar Marina a mers pentru că i-a fost milă de profesoară. O altă motivare, pe care fata nu o recunoștea nici măcar în fața ei, era că, în serile de vineri, tatăl ei avea obiceiul să bea, iar să-l observe sâmbăta dimineața nu era deloc plăcut. Dar de ce a mers Vladimir acolo? Ca și cum i-ar fi citit gândurile, el a șoptit: am mers acolo ca să fiu cu tine, m-am gândit că poate vom reuși să vorbim. Puteam să vorbim și în clasă, a spus Marina, profitând de momentul în care Maria Pavlovna a părăsit bucătăria. Da, puteam, a fost de acord Vladimir, dar dintr-un motiv sau altul, nu am reușit. Marina i-a plăcut să fie la el acasă. Apartamentul ei nu mai văzuse renovări de 10 ani. Acolo adesea se simțea miros de alcool, iar fața obosită a mamei era dureroasă de privit. La Vladimir era cu totul altfel. Pretutindeni era curățenie, pe pereți erau tablouri, perdele luminoase, iar Maria Pavlovna avea o față rumenă și zâmbitoare. Apoi Marina l-a cunoscut și pe tatăl lui Vladimir, Valeri Nicolaevici, care i s-a părut puțin sever, dar un om bun. În orice caz, Vladimir nu dorea să fugă de el în cameră și de la Valeri Nicolaevici nu mirosea vodcă, ci a apă de colonie. La sfârșitul școlii, tinerii s-au apropiat și mai mult, iar Marina nu voia să se gândească că Vladimir va pleca de lângă ea, va studia într-un alt oraș și se vor putea vedea doar în vacanțe. Acum există videoconferințe, o consolă a Vladimir. Există, a fost de acord Marina, dar nu este deloc același lucru. Vladimir a suspinat. Pe fața lui se putea observa că nici lui nu-i plăcea perspectiva despărțirii de ea. Vrei să nu plec nicăieri? A propus el. Voi studia undeva aici, în orașul nostru. Unde, de exemplu? Nu avem școală de marină. Dar totuși, unde?
Doar să fiu cu tine. Tu vrei să te înscrii la economie. Hai să mergem împreună acolo. Această propunere a speriat-o pe Marina și mai mult decât perspectiva unei despărțiri lungi de Vladimir. Nu, a protestat ea, tu ai visat atât de mult la mare. Trebuie să lupți pentru visul tău. Dar de ce este nevoie de acest vis, dacă voi fi singur? A ridicat din umeri Vladimir. Mai bine împreună. Ei bine, atunci hai să merg eu cu tine și să mă înscriu la economie acolo, a propus Marina. La contabilitate te învață peste tot. Dar ce va face mama ta? Tu nu vrei să o lași. Și aceasta era o adevărată problemă. Marina voia să fugă din casa ei și să nu-l mai vadă pe tatăl ei, dar îi era milă de mama ei. Trăind în orașul natal, putea să-și viziteze mama din când în când și să o sprijine cumva. Dacă Marina se muta în alt oraș, întâlnirile lor deveneau mult mai rare. Totuși, cu încăpățânare, Marina a dat din cap. Trebuie să plec cu tine. Nu te grăbi, a cerut Vladimir. Vom găsi o altă soluție. Trebuie să existe o variantă care să ne convină amândurora. Totuși, pentru tineri, totul a fost decis de întâmplare, sau, mai exact, de tatăl lui Nichitin. Într-o zi, Vladimir a întârziat la întâlnire. Era neobișnuit. De obicei se întâmpla invers. Vladimir venea de vreme și o aștepta pe Marina, care era puțin mai lentă și adesea întârziată, deși era rușine de asta. Marina a înțeles din prima că ceva nu era în regulă cu Vladimir. Era neobișnuit de tăcut, răspundea la întrebările ei fără entuziasm și părea că este absorbit de gânduri care, judecând după tot, nu erau prea vesele. Vladimir, ce ai? A întrebat Marina, când Vladimir a fost atât de pierdut în gânduri încât a fost pe cale să pășească pe roșu. El a dat din cap, revenind la realitate, și a zâmbit. Da, eu sunt bine. Dar ce ar putea fi în neregulă? Vladimir, eu văd pe fața ta că nu este bine. Ești foarte supărat. Nu vrei să-mi spui de ce, și asta mă sperie. Ah, nu pot să ascund nimic de tine, a dat din cap Vladimir. Exact. Mai bine mărturisește repede ce s-a întâmplat, înainte să-mi imaginez tot felul de drame. Nu este nimic special, nu-ți face gris. Pur și simplu tatăl nu mă lasă să merg la școala de marină. Cum? A exclamat Marina. Dar de ce Valeri Nicolaevici mi s-a părut atât de bun și înțelept? Exact pentru că tatăl este atât de înțelept, el consideră că mi-ar fi mai bine să obțin o profesie mai practică. Vladimir a făcut o grimasă, pronunțând aceste cuvinte. De exemplu, un avocat sau un economist. Dar de ce? S-a revoltat Marina. Asta nu ți se potrivește deloc. Poate că, dimpotrivă, se potrivește? A răspuns Vladimir cu un zâmbet trist. Marina se uita la el neînțelegătoare, iar el a adăugat. Atunci vom fi împreună. Voi obține o profesie mai practică. Acum Vladimir a spus aceste cuvinte cu ironie. Și tu la fel. Și vom trăi ca toți oamenii normali. În mod obișnuit. Dar ce se întâmplă cu visul? A șoptit Marina. Ce vis? Alții trăiesc fără el. Și noi vom putea. Cât de mult a discutat Marina cu Vladimir, cât de mult l-a convins, totul a fost în zadar. În cele din urmă, s-a dat bătută, a înțeles că nu-l va putea convinge pe Vladimir. Cuvintele lui Valeri Nicolaevici aveau o greutate foarte mare și trebuiau ascultate. Ce ai fi vrut? S-a mirat Iulia când Marina i-a povestit despre asta. Vorbeam despre Vladimir. Poate că nu poți aștepta nimic altceva de la el. Vladimir a rămas în acest oraș pentru a fi cu mine sau pentru că s-a temut de tatăl său. Eu cred că, mai degrabă, este a doua. De fapt, Marina știa dinainte că discuția lor va decurge exact așa. În ultimii câțiva ani, relația lor cu Iulia s-a deteriorat puțin. Marina petrecea mult timp cu Vladimir, iar Iulia, de asemenea. Nu își petrecea seriile în solitudine, schimba băieții ca pe mănuși, iar subiectele de discuție deveneau din ce în ce mai puține. În plus, Iulia, ca și înainte, nu era prea sensibilă la problemele celor din jur, era fericită și nu dorea să se implice în problemele altora. Tatăl ei a fost de acord să o trimită la studii în Moscova, iar Iulia era foarte fericită. Îți dai seama, Marinca, ce viață va începe pentru mine? Povestea ea cu entuziasm. Buticuri, cluburi de noapte, universitate. I-a amintit Marina.
Prietena a dat din mână cu supărare. Universitatea e un lucru secundar. Cel mai important e ce băieți vor fi acolo. Fața Iuliei strălucea de anticiparea distracțiilor. Ce îi păsa ei de Marina și problemele ei? Vladimir nu a ascultat rugămințile ei. A depus documentele împreună cu Marina la facultatea de economie. Se părea că nu-i păsa ce va alege, fie să meargă la școală de meserii, fie să care asfalt în fața casei. Într-o zi, când Marina a încercat din nou să deschidă discuția despre școala de marină, Vladimir a întrerupt-o bâlând. Să nu mai vorbim despre asta. Bine, școala de marină a rămas în trecut. Tatăl avea dreptate, toate astea sunt prostii. Marina s-a străduit să se controleze și a dat din cap. Ei bine, Vladimir a luat o decizie finală. Ea nu avea decât să observe unde va duce totul. În august, Iulia s-a despărțit de Marina și a plecat la Moscova. Chiar dacă căldura anterioară dispăruse din relația lor, Marina s-a simțit totuși foarte supărată. Simțea că din viața ei a dispărut ceva important. Îți vei face prietene noi la universitate, o consola mama ei. Mi-aș dori să găsesc noi, fără a le pierde pe cele vechi, i-a răspuns Marina. Ei bine, din păcate, nu se întâmplă întotdeauna așa. Dar îți amintești cum se spune, dacă se închide o ușă, se va deschide cu siguranță alta. Mama Marinei s-a dovedit a avea dreptate. Fata chiar și-a găsit o prietenă, spre surprinderea Marinei, o persoană pe care o cunoștea bine. Bună! În prima zi de școală, în fața Marinei a apărut o față rotundă cunoscută cu ochelari pe nas. Vera Samoilova, acea fetiță pe care în clasă nu o luau în serios și cu care se salutau din când în când. Marina nu a interacționat prea mult cu ea, limitându-se la saluturi de complezență, dar acum, înconjurată de străini, s-a bucurat să o întâlnească pe colega ei de clasă. Vera! Marina a îmbrățișat-o, surprinzându-se pe sine și pe Samoilova, care aproape că și-a scăpat ochelarii de pe nas. Ai intrat și tu la facultatea de economie. Samoilova a dat din cap. Fața ei era roșie ca un roșie, dar foarte mulțumită. Da, și tu? Și Vladimir. E grozav că vom fi toți trei. Și Iulia e aici? A întrebat Vera. Marina a dat din cap. Nu, ea a plecat la Moscova. Se părea că acest răspuns a mulțumit-o pe Vera. Pe fața ei a apărut o evidentă ușurare. Din mulțime a ieșit Vladimir și a întrebat. Ei bine, toată vechea gardă este adunată, vom fi aici ca trei musceți. Și abia după această frază, Marina a simțit că tensiunea o părăsește. Poate că, într-adevăr, nu totul este pierdut? Mama avea dreptate. Nu va rămâne singură, iar Iulia. Ei bine, cândva se vor mai întâlni. 5 ani la universitate au trecut neobservați. Marina a reușit să termine cu diplomă roșie, ceea ce nimeni nu se aștepta de la ea. Vladimir a rămas un mediu. Dacă s-a căit vreodată că l-a ascultat pe tatăl său, nu a arătat-o niciun fel. Totuși, nu a arătat niciun entuziasm deosebit pentru studii. Pur și simplu a făcut ceea ce trebuia, fără a mai vorbi vreodată despre mare. Marina nu a ridicat niciodată acest subiect în discuții. I se părea că ar fi ca și cum ar deschide o rană care s-a vindecat. Prea dureros pentru a începe o conversație despre asta. Cu Vera s-au apropiat. Aceasta nu era prietenia pe care o avea cu Iulia, când te aștepți la o explozie în fiecare secundă. Cu Samoilova era liniște. Ea nu vorbea mult, asculta mult. Marina a înțeles pentru prima dată cum este să fii ascultat și să te implice în problemele tale o altă persoană. Nici cu cineva, nici cu Iulia, nici măcar cu mama nu a avut așa ceva. La un moment dat, Marina a realizat cu uimire că este chiar recunoscătoare Iuliei pentru că a plecat la Moscova. Dacă prietena ar fi rămas aici, nu ar fi putut niciodată să se apropie atât de mult de Vera. Aceasta ar fi rămas pentru ele două o ciudată, o excentrică, îmbrăcată în haine demodate și cu un cuib de cordi pe cap. Îmi pare rău că nu te-am observat la școală, i-a spus odată Marina. Mi se părea că ești ciudată. Vera a zâmbit. Și eu ție. De ce? Pentru că nu pot înțelege ce aveți tu și Iulia în comun. Mi se părea că ești o fată normală, iar ea. Vera a făcut un gest vag cu mâna, ca și cum nu ar fi putut să-și exprime gândurile în cuvinte. Anume Samoilova a fost prima căreia Marina i-a povestit că Vladimir i-a făcut o propunere. Asta s-a întâmplat în anul 5, cu câteva luni înainte de a prinde diplomele. Uite, Marina a întins Verai palma, pe care se afla inelul,
Deși de la momentul în care Vladimir l-a dat, a trecut o noapte întreagă, emoțiile o sufocau pe Marina și nu a avut puterea pentru mai mult. Samoilova l-a examinat cu atenție și a zâmbit frumos. Și asta e tot, a zâmbit Marina. Și mai cred că veți fi un cuplu bun. De obicei se spune frumos, dar eu cred că asta nu este cel mai important. Important este să trăiți fericiți, iar tot restul este doar o imagine. Și din nou, Marinca s-a gândit la Iulia. Dacă aceasta ar fi fost lângă ea, cu siguranță Marina ar fi împărtășit vestea cu ea și ar fi auzit mai întâi reproșuri, cuvinte despre faptul că trebuie să aleagă un mire mai promițător, iar apoi discuții despre alegerea restaurantului și a rochiei. Vera avea dreptate. Toate acestea erau nimic altceva decât o podoabă fără sens, o joacă pentru public, iar cel mai important era dragostea lor, care nu avea nevoie de bijuterii și aur. Ghidându-se după aceste gânduri, Marina nu a căutat nici măcar un loc pentru a organiza banchetul, deși mama lui Vladimir a sugerat odată acest lucru. Ceremonia de căsătorie a fost sărbătorită modest la daha lui Nikitin. Au fost doar cei mai apropiați, părinții, Vera și câțiva prieteni ai lui Vladimir. Marina a rămas cu amintiri calde despre acea zi. Chiar și tatăl ei s-a comportat ca un tânăr și aproape că nu a băut, asigurând pe toată lumea că toate acestea sunt în trecut. După nuntă, ea și Vladimir au închiriat un apartament, părinții i-au ajutat. Și tinerii au găsit deja un loc de muncă. Marina a găsit un loc într-o mică firmă de vânzare a articolelor de papetărie. Plăteau puțin, dar fetei îi plăcea munca ei, colegii prietenoși, afacerile, în care foarte curând se descurca la fel de bine ca un specialist experimentat. Vladimir a fost angajat de tatăl său la un prieten. Acesta ocupa o funcție înaltă într-o mare companie, așa că pe Vladimir l-au acceptat nu ca pe un băiat care să aducă cafele sau ca pe un stagiar, ci ca pe un angajat cu drepturi depline în departamentul financiar, cu un salariu bun. Marina avea impresia că viața lor s-a așezat. În sfârșit, ea și Vladimir duceau acea viață normală despre care visau când au intrat la universitate. Totul s-a schimbat după câțiva ani și a început foarte prozaic, cu un apel telefonic obișnuit pe care Marina l-a primit la sfârșitul zilei de lucru. Alo, Marin, ești tu? Vocea se auzea ca și cum ar veni prin interferențe, iar Marina nu a recunoscut-o imediat. Da, cine vorbește? La celălalt capăt s-a auzit un râs. Dar tu ești, prietena, nu m-ai recunoscut. Dar gândește-te puțin, cu cine ai fost? Nu te-ai despărțit. În capul Marinei a făcut click, cum de nu și-a dat seama. Iulia! În sfârșit, pentru că deja mă gândeam că nu te mai amintești de mine. Ți-ai făcut o nouă companie, nu-i așa? În vocea Iuliei s-au auzit lacrimi. Marina a rămas perplexă. Oricine putea plânge, dar nu și vechea ei prietenă, care mergea prin viață cu un zâmbet de încredere pe față. Iulia, ce s-a întâmplat? Acum ești unde? A răspuns prietena cu o întrebare. La muncă. În aproximativ 15 minute voi fi acasă. Dar casa nu poate aștepta. Ne întâlnim undeva la o cafea, din vechea prietenie. La cafea? S-a mirat Marina. Și acum ești în oraș? Te-ai întors acasă, nu-i așa? Ei bine, ceva de genul. Așa că, în o oră în cafeaua noastră de pe piață? Marina a dat din cap, apoi și-a dat seama că prietena nu o poate vedea și a spus. Bine, a pus telefonul pe masă și a stat așa o vreme, uitându-se în față, în cafeaua noastră. Să punem mâna pe inimă. Această cafea nu a fost niciodată a ei. În anii de școală era prea scumpă pentru Marina, iar când mergea acolo cu Iulia, se simțea ca un cățel care este tras de lesă și hrănit din milă. Nu dorea să se întoarcă acolo, dar Marina nu putea să refuze prietenei, mai ales că acum s-a schimbat. Nu mai era acea fată timidă din școală, îmbrăcată în haine de reduceri. Dar s-a schimbat și Iulia. Plecând la întâlnire, Marina a realizat cu uimire că este mai emoționată decât atunci când mergea la un interviu, de exemplu. Era ciudat. Se părea că ele erau prietene de mult timp. Ar fi trebuit să simtă bucurie pentru întâlnirea care urma, nu frică. Și totuși, Marina se simțea neliniștită. Cât își amintea, caracterul Iuliei era un adevărat uragan. Și acest uragan acum amenința să-i destrame lumea obișnuită în bucăți. Marina a intrat în cafea și a început să se uite în jur, căutându-și prietena. Aceasta i-a făcut cu mâna de la o masă. Sunt aici. Marina nu a recunoscut-o imediat pe Iulia. Aceasta slăbise, părea obosită și era îmbrăcată în culori sumbre,
în nuanțe de negru și gri, ca o măicuță. Ce s-a întâmplat? A întrebat Marina, apropiindu-se de ea. Dar ce? Trebuia să se întâmple ceva. S-a mirat Iulia. Da, pentru că nu te mai recunoști, acest gri. În anii de școală nu puteai să-l suporti, îl numeai gri de șoarece. Iulia a privit la mâneca ei și a zâmbit. Îmi amintesc. Atunci mergea doar pe Vera Samoilova. Asta era cine se vedea bine în așa ceva. Marina a gândit că nu era cel mai bun moment să-i spună Iuliei despre prietenia ei cu Vera și a repetat. Ei bine, ce s-a întâmplat? Iulia a suspinat. Zâmbetul a dispărut de pe fața ei. Tatăl a murit. Mihail Iurievici. Marina s-a așezat pe scaun, șocată, uitându-se la prietena ei. El era Beriozov Mihail Iurievici, doctor în științe, o personalitate și toate celelalte, așa cum au scris în ziarul universitar. Iulia a luat cu un gest rău o ceașcă de cafea de pe masă și a făcut o înghițitură de ipocrizie. Dar cum s-a întâmplat asta? Ei bine, în mod obișnuit, inima. Ele și mama ei nu erau deja tinere când m-au născut, așa că tatăl nu a mai apucat să-și vadă nepoții. Și-a stresat nervii cu studenții săi. De ce a fost nevoie de asta? Îmi pare rău pentru tine, Iulia. Mihail Iurievici era atât de bun. Și îmi dădea bani când îmi era greu. Marina s-a mirat în sinea ei că Iulia a avut vreodată momente dificile, dar a tăcut. Ea a crezut întotdeauna că drumul prietenei ei era presărat cu trandafiri. Și cum trăiești de fapt? A întrebat ea cu prudență. Nu ne-am mai scris de mult. Ce mai e nou? Ei bine, ești complet prins în rutina ta, a observat Iulia cu supărare. Iar eu am totul rău. Nici nu-ți poți imagina cât de rău. Tatăl a murit. M-am despărțit de Logodnic. De Leșca. De Colia, a răspuns Iulia. De Leșca m-am despărțit acum 100 de ani. Ți-am spus. Marina nu își amintea nimic de genul acesta, dar a tăcut, iar Iulia a continuat. Colia s-a dovedit a fi un trădător. A avut aventuri atât cu mine, cât și cu Lerca. Aceasta este prietena mea din Moscova. Știi, fosta. Despre Lerca, Marina a auzit și ea pentru prima dată, dar a decis să nu întrebe. Iar Iulia a suspinat. Și în general, în Moscova este o depresie continuă. Toată lumea este cumva întoarsă, doar la bani, false. Nu există prietenie adevărată, ca între noi la școală. Marina nu își credea urechile. Iulia părea să fi fost înlocuită cu cineva, dar Marina nu se aștepta la astfel de cuvinte din partea ei. În general, am decis să mă întorc, a concluzionat Iulia. Mai ales că acum nu mai este tatăl. Nu vreau să plătesc singură pentru apartamentul din Moscova. Te-ai dat afară? Iulia a dat din cap. Voi încerca să mă acomodez aici. Îmi place întotdeauna acest oraș. Probabil că acesta este locul meu de putere, așa cum se spune acum. Și te-ai schimbat, a observat cu prudență Marina. Viața m-a schimbat. Mariș, crezi că de bunăvoie m-aș fi întors aici? Aș fi trăit ca o regină în Moscova. Dar fără banii tatălui, o astfel de viață a devenit imposibilă pentru mine. Coroana a căzut de pe cap, cum se spune. Mai exact, viața a smuls-o de pe cap cu o lopată. Marina s-a forțat să zâmbească. Ei bine, se pare că nu este atât de rău, dacă încă mai poți glumi. Oh, este mai degrabă un râs nervos, a dat din mână Iulia. Ei bine, ce? Ai vreo idee despre un loc? Despre mine? Marina a fost puțin surprinsă. Iul, eu nu sunt specialist în resurse umane și nici director. Lucrez într-o mică firmă. Toate posturile sunt numărate. Înțeleg totul. Nu trebuie să te justifici. Dar soțul tău? Nu știu. O să încerc să aflu de la Vladimir. Exact. Vladimir. Iulia s-a lovit cu palma în frunte. Și cum ești acum? Ești fericită cu el? Da, ne iubim. Și nu am regretat niciodată că m-am căsătorit cu el. Iulia a suspinat. Ei bine, poate că are dreptate. Nu trebuie să cauți un prinț în țări străine, mai ales că majoritatea acestor prinți sunt falși. E suficient să găsești un Ivanușca în patria ta și viața se va așeza. Au mai discutat aproximativ o jumătate de oră, iar treptat Iulia a uitat de necazurile ei. A început chiar să zâmbească, dar Marina a rămas cu un gust neplăcut după această conversație.
Nu era sigură dacă ar trebui să-l întrebe pe Vladimir despre muncă, dar în cele din urmă s-a hotărât să o facă. Ce fel de prietenă aș fi dacă nu o ajut pe Iulia? S-a gândit ea. Marina nu a luat în considerare un singur lucru. Punctele de vedere asupra unei prietenii adevărate pot fi diferite între ea și Iulia, și nu este deloc obligatoriu ca Iulia să o considere pe ea o prietenă de prețuit. Când Marina s-a întors acasă, soțul ei dormea deja. El se obosea adesea la muncă, rămânea în birou până târziu, apoi se culca devreme. Vreau să mă odihnesc măcar în somn de toate aceste cifre, îi spunea el Marinei. Aceasta o aducea înapoi la gândurile vechi despre visele pe care Vladimir le-a trădat. Se părea că lumea finanțelor și a afacerilor nu a devenit niciodată a lui și trebuia să facă ceva în legătură cu asta, dar mai întâi trebuia să se lămurească cu Iulia. Conversația ei cu Vladimir a avut loc dimineața. El a ieșit, căscând, în bucătărie, a sărutat-o pe soție pe obraz. Salut! Ei bine, cum e prietena ta? Nu te-a plictisit până la moarte? Marina a zâmbit. Da, aproape că a ghicit. Și, desigur, Beriozova a criticat pe toată lumea cunoscută, a râs de toți. Nu, mai degrabă invers, a dat din cap Marina. Iulia a povestit mai mult despre ea și nu a râs, ci a plâns. A plâns? Nu părea așa de la Beriozova. Ce anume a supărat-o atât de mult? Era optimistă în viață. Ei bine, acum această viață a supărat-o, a suspinat Marina, tatăl a murit, s-a despărțit de logodnic. Vladimir a tăcut și a început să ia micul dejun, iar Marina a întrebat, nu ai nimic de spus despre asta? Ei bine, ce poți spune? Știi, după părerea mea, la asta se ajunsese. Era prea arogantă și credea că întreaga lume stă la picioarele ei. Mai devreme sau mai târziu, trebuia să coboare de pe cer pe pământ. Asta sună crud, a șoptit Marina. Ei bine, viața este, în general, o chestiune necruțătoare. Iată, de exemplu, trebuie să mă trezesc de dimineață, să mă duc la tot felul de întâlniri. În această dimineață, din cauza ceasului deșteptător, am pierdut un somn atât de bun. Marina a zâmbit. Îi plăcea când Vladimir devenea visător, vesel, cu ochii strălucind de gânduri inaccesibile ei. Și ce ai visat? A întrebat ea, așezându-se lângă soț. Ei bine, că noi doi am plecat într-un croazieră pe mare, am suferit un naufragiu și am rămas pe o insulă pustie, unde nu există internet și telefonul nu funcționează. Asta e o poveste, îți spun. Marina a strâns din dinți, reprima un suspin. Din nou marea. Oricât de mult s-a străduit Vladimir, nu a renunțat la această temă. Poate că ar trebui să facem asta? A întrebat ea. Avem vacanță de vară. Nu e prea târziu să găsim o croazieră, să o rezervăm. Vom vedea, a răspuns Vladimir. În general, ar fi bine, dar mai întâi trebuie să rezolvăm problemele de la muncă. Marina s-a tensionat puțin la tonul lui. Ai vreo problemă? Ei bine, nu chiar. Bine, nu te îngrijora. Totul va fi bine. Marina a simțit că el ascunde ceva, dar nu a insistat asupra lui. În plus, vorbele despre muncă i-au amintit de un alt subiect despre care dorea să discute cu Vladimir. Apropo, în legătură cu munca, nu cumva știi dacă aveți acum locuri libere? Pentru cine? S-a mirat Vladimir. Nu cumva ai decis să te angajezi în serparia noastră? Oh, mai bine lasă aceste gânduri. Șeful te va mânca de viu. Nu eu, Iulia. Ea caută muncă și m-a întrebat dacă știu unde sunt locuri. Are și ea o diplomă în economie, așa că m-am gândit că te uiți așa la mine. Vladimir a dat din cap. Nu, m-am gândit la început că e o glumă. Însă regina Beriozova a coborât până în provincia noastră. Ce nu-i place în Moscova? Salariul ei cu siguranță nu este ceea ce o va mulțumi. Iulia are probleme mari. Despre Moscova a uitat deocamdată. Vrea să trăiască aici. Spune că patria vindecă. Vladimir a zâmbit. A băut ceaiul dintr-o dată și s-a ridicat. Nu știu pe cine vindecă, dar Beriozova nu-i va plăcea deloc. După viața ei anterioară. Ei bine, voi întreba. Poate că se va găsi ceva. Deși nu-mi place deloc tot asta. De ce? Când îmi imaginez că va trebui să o văd din nou pe Beriozova. Îți amintești? Noi nu ne-am înțeles prea bine. Marina a dat din cap.
Eu nu mai înțeleg complet dacă a fost între noi o prietenie adevărată sau nu, dar nu am putut refuza, măcar pentru amintiri. Bine, voi aflați, a repetat Vladimir și s-a îndreptat spre ușă. Se părea că vestea despre Iulia i-a stricat dispoziția. Marina deja regreta că a început conversația cu el despre prietenă. Poate că ar fi trebuit să mintă, să spună că Vladimir a întrebat, dar nu sunt locuri, deși ar fi fost lași. Marina a suspinat și s-a dus și ea la muncă. Poate că s-a îngrijorat prea devreme? Poate că Vladimir nu va găsi nimic pentru Iulia. A găsit. În aceeași seară, el, fără prea mult entuziasm, i-a spus soției că secretara șefului va intra în concediu de maternitate. Iuliei cu siguranță nu-i va plăcea asta, a concluzionat Vladimir. Ea a considerat întotdeauna această profesie ca fiind neserioasă, iar Beriozova este atât de importantă, cu o diplomă superioară, și încă din Moscova. Nu fi sarcastică, a cerut Marina. Iulia este acum într-o stare în care ar putea să-și revizuiască convingerile. Și s-a dovedit că avea dreptate. Iulia a primit oferta lui Vladimir fără prea mult entuziasm, dar a decis să meargă la interviu. Cel puțin, e frumos, a spus ea filozofic. Ce anume? Nu a înțeles Marina. Secretara. În toate filmele, de obicei, sunt frumoase, a explicat Iulia. De obicei, se îndrăgostește de ele șeful. Cine știe, poate că și prințul meu mă așteaptă aici. Poate că mă voi căsători cu șeful lui Vladimir. Ce zici? Ei bine, eu zic că asta e o fantezie. De ce? S-a supărat Iulia. Crezi că nu-i voi plăcea? Eu cred că șeful nu-ți va plăcea el însuși. Mă refer, ca logodnic. Oleg Nicolaevici are peste 60 de ani și este căsătorit de mult. Căsătorit? Bine, a cedat ea, fără a mai insista. În principiu, asta nu este important acum. Trebuie să-mi găsesc un loc de muncă, iar acolo, la fața locului, voi înțelege cine este cine. Rămânea speranța că Oleg Nicolaevici nu va aprecia calitățile profesionale și externe ale Iuliei și va angaja pe altcineva, dar nici acestea nu s-au împlinit. După o săptămână, Iulia a început lucrul. Ei bine, acum va începe, a observat Vladimir cu o față sumbră. Ce? Beriozova va începe să-și construiască regatul la noi. O să vezi. Și cuvintele lui Vladimir s-au dovedit a fi profetice. Numai că Marina nu se aștepta ca construirea acestui regat să afecteze familia ei. Aproximativ 2 săptămâni după ce prietena a început lucrul, Marina s-a întâlnit cu ea în cafea și a întrebat-o cu prudență. Ei bine, cum îți place noul loc? Nimic, a dat din numeri Iulia. Salariul? Groaznic. Nu sunt băieți frumoși, toți sunt cumva neîngrijiți. Apropo, Vladimir ta nu este atât de rău în comparație cu ei. Un Brad Pitt local, aș putea spune. Nu poate fi atât de rău, a încercat să o consoleze Marina. Probabil că te obișnuiești doar. Și Oleg Nicolaevici, el este rău. Nu este rău, nu este bun. Un bătrân obișnuit. Mă face să mă amintesc de tatăl meu, un plictisitor. Marina nu a încercat să o convingă pe prietenă. Această nouă versiune a Iuliei aproape că o speria. De la această fată voia să se țină departe. Observând starea ei, Vladimir a întrebat seara. De ce ești așa posomorâtă? Iulia a venit. Se pare că îi merge foarte rău la voi. Ei bine, nu aș spune asta, a zâmbit Vladimir. Dacă ai vedea cum s-a împrietenit cu mamele locale, așa și vorbesc toată prânzul. Iulia, probabil, știe acum mai bine decât mine cine este căsătorit cu cine a fost în vacanță. Ei bine, poate ai dreptate. Marina a suspinat. Dacă stai să te gândești, Iulia a iubit să joace pentru public încă din anii de școală. Ei bine, și eu am spus același lucru. Vladimir a spălat farfuria după el și s-a dus în cameră să sorteze niște documente pe laptop, așa cum a spus. Marina a mai stat puțin, uitându-se pe fereastră. Afară, fulgii de zăpadă cădeau încet. Marina a zâmbit, privindu-i. Această priveliște o calma întotdeauna. Îi provoca o stare de spirit de sărbătoare. Și chiar dacă anul nou a trecut deja, iar iarna se apropie de sfârșit, Marina simțea totuși bucurie. Posibil, ea chiar lua problemele Iuliei aproape de inimă. Între ei și Vladimir totul era bine, și asta era cel mai important.
Merita să încerce să salveze lumea, cu atât mai mult pe cei care puteau să se apere singuri. Vladimir clica cu mouse-ul în cameră, iar Marina a decis să-l cheme în sufragerie să se uite la un film. Dacă stai să te gândești, nu mai văzuseră comedii stupide de mult, ascunzându-se de întreaga lume sub o pătură. Ninsoarea de afară, liniștea din casă erau perfecte pentru asta. De ce să nu organizeze o seară romantică cu cacao? Marina a aruncat o privire în cameră, voia să-l cheme pe Vladimir, dar s-a abținut la timp. El era evident ocupat, examinând un pandantiv pe un site de bijuterii, frumos, cu dantelă, asemănător fie cu o floare, fie cu un fulg de nea din aur. La vederea lui, în Marina au înflorit fanteziile copilărești uitate de mult despre prințese și castele de basm. Era atât de uimitor. A ieșit fără zgomot din cameră și a zâmbit, sprijinindu-se de perete. Totuși, Vladimir ei era un romantic, oricât de plictisitor l-ar fi considerat aceeași Iulia. Până pe 8 martie mai erau 3 săptămâni, iar el deja alegea un cadou. Marina s-a gândit că nu l-ar schimba pe Vladimir cu niciun prinț din lume. De ce ai nevoie de o coroană pe cap, dacă nu vine la pachet cu fericirea? Fără ea, e doar gunoi, nu mai mult. Marina bănuia că la Vladimir nu era totul bine la muncă, dar nu îndrăznea să-l întrebe. El reacționa întotdeauna dureros la astfel de întrebări. Totul e bine, răspundea de obicei, fac față la tot. Cu toate acestea, Marina vedea că nu reușea. Această funcție nu-i plăcea lui Vladimir, iar expresia "se va obișnui" în cazul lui nu a funcționat. Când Iulia l-a invitat din nou la o întâlnire, Marina a vrut inițial să refuze, dar apoi a decis totuși să meargă. Nu pentru ea, ci pentru Vladimir. Poate că va reuși să afle de la Iulia ce se întâmplă. Spre surprinderea ei, Iulia era deosebit de veselă în acea zi și chiar cânta când a venit. "Salut!" a spus ea, așezându-se la masă. "Ce mai faci?" "Bine," a răspuns cu prudență Marina, temându-se să nu o sperie pe această nouă versiune a prietenei. "Dar tu?" "Ei bine, judecând după fața ta, totul e bine." "Poate că așa se poate spune," a dat din cap Iulia. "Viața, cum se spune, se îmbunătățește. Fata, vino aici." În timp ce prietena vorbea cu chelnerița și făcea comanda, Marina nu-și lua ochii de la ea. Frumoasă, încrezătoare, veselă. Această Iulia părea cu câteva zile în urmă pierdută pentru totdeauna, dar iată că era aici, stând lângă ea, într-o bluză nouă, cu o coafură frumoasă, emanând arome de parfum și cu un lanț de aur la gât. Marina clipește în confuzie, gândindu-se că ceea ce vedea era o iluzie, s-a uitat mai atent. La gâtul prietenei ei atârna acel pandantiv de aur, fie floarea de basm, fie fulgul de nea, care o impresionase atât de mult pe ecranul laptopului lui Vladimir. "Cum e posibil așa ceva? Ce ai cu fața ta?" a întrebat Marina, întorcându-se de la chelneriță. "De ce cafeaua nu e bună?" Marina a dat din cap, luptându-se cu greața care o cuprinsese. "Nu, cafeaua e bună." "Sigur. Atunci ce? E ceva în neregulă cu mine? Coafura e dezordonată sau ce? Nu face o față așa, spune-mi deja." "Se pare că am uitat fierul de călcat acasă," a spus Marina, primul lucru care i-a venit în minte. "Îmi pare rău, trebuie să plec." Cât de stupidă era scuza ei, Marina nu avea timp sau dorința de a inventa alta. Cu degetele tremurânde a scos din portofel o bancnotă, a pus-o pe masă și s-a îndreptat spre ieșire. "Ai pierdut cafeaua," a strigat Iulia după ea. "Îi face bine memoriei." Și a râs supărat. Și acest râs părea să o urmărească pe Marina până acasă, dar ea nu-i dădea atenție. O singură idee o îngrijora. De unde avea Iulia acel pandantiv? Vladimir era acasă, ca de obicei stătea la laptop, nu scria nimic, Marina nu auzea sunetul tastaturii. El nici măcar nu a observat imediat apariția Marinei, deși ea nu s-a ascuns prea mult. A deschis ușa cu zgomot și a intrat repede în hol, ca și cum ar fi fost urmărită de luți. "Ce faci?" a întrebat ea, intrând în cameră. Marina era răsuflată, arăta probabil ca după un incendiu, obrașii roșii, coafura dezordonată. Vladimir s-a uitat la ea cu îngrijorare și s-a ridicat. "Ei bine, am decis să lucrez puțin." "Ce s-a întâmplat?" "Ai o față de parcă." Nu a găsit cuvintele pentru a termina fraza. Marina a aruncat o privire expresivă la ecranul laptopului. Era curat ca lacrima. Nici tabele,
Nici documente. Nimic. Ce? A întrebat Vladimir, prindându-i privirea. Marina a dat din cap. Nimic. M-am gândit că am lăsat fierul de călcat aprins. M-am grăbit să mă întorc acasă. Dar ai fi putut să mă suni, să mă întrebi. Știai că sunt aici, a observat Vladimir. Trebuie să te liniștești. Marina. Tremuri tot. Ea a dat din cap, s-a retras, neputând suporta îmbrățișările lui. Da, probabil ai dreptate. Mă duc în bucătărie să pun apa la fiert. Se simțea supărată atât pe Vladimir, cât și pe ea însăși. Pe soț pentru că privirea lui, ca întotdeauna, părea ei cristalină și sinceră, iar pe ea însăși pentru că îi dădea crezare, voia să creadă că ceea ce a văzut în cafenea era o iluzie. Cu toate acestea, pandantivul de pe gâtul Iuliei era real. Asta înseamnă că Vladimir o mințea. O altă întrebare era de ce și de ce parte a minciunii lui era chiar Iulia. Marina nu a putut rămâne mult timp acasă. Sunetul tastaturii care venea din cameră o irita. Cine știe ce face Vladimir în acel moment? Lucrează. Se scrie cu Iulia. Sau alege o nouă bijuterie pentru ea. Sau poate acești doi râdeau de ea, nepriceputa? Discutau despre povestea cu fierul de călcat, făcând glume despre ce doctor ar trebui să consulte. Marina a ieșit din casă, s-a uitat la ea. A început din nou să ningă, dar acum ninsoarea nu o mai bucura. Din starea de sărbătoare caldă pe care o îngrijise timp de o lună, nu mai rămăsese nimic. În loc de o poveste de Crăciun, Marina vedea doar drumurile acoperite de nisip, pietonii obosiți, cufundați în problemele lor și fluxul nesfârșit de mașini. Cu mâinile tremurânde, a scos din geantă telefonul și a format numărul Verăi. Vera, salut! Pot veni acum la tine? Samoilova încă mai locuia cu părinții. Nu și-a găsit un băiat și părea că nu-i pasă de asta. Muncea, mergea la dansuri, iar după sărbătorile de Crăciun s-a înscris chiar și la un cerc de teatru, ceea ce a fost o surpriză absolută pentru toți cei care o cunoșteau pe fată. Salut! A răspuns Vera cu veselie. Vino! Desigur! Eu și mama am făcut plăcinte. Te vom răsfăța. Auzi aceste cuvinte, Marina a zâmbit involuntar. Vera a fost întotdeauna așa. Sincer caldă. Și de ce nu a observat asta la școală? Bună, a spus Vera, deschizându-i ușa și zâmbind. Intră repede, ceaiul deja s-a răcit. Marinei i-a plăcut întotdeauna să fie la Samoilov. Apartamentul era mic, dar confortabil. Întotdeauna mirosea cozonaci. Părea că în aceste ziduri te poți ascunde de lumea dură și niciun rău nu te va găsi. Cu mulți ani în urmă, Marina se simțea la fel de confortabil în vizită la Nichitini. La amintirea lui Vladimir, inima Marinei a fost din nou străpunsă de durere. Nu mai voia să zâmbească. S-a întâmplat ceva? A întrebat Vera, imediat sesizându-i starea. Marina a dat din cap. Da, trebuie să-ți spun ceva. Poate mă poți ajuta să înțeleg totul. Pentru că mama Verăi, ieșind din bucătărie, le-a întrerupt conversația. Marișca, salut! Vino repede la masă. Totul s-a răcit deja. Vera a zâmbit, ca și cum s-ar fi scuzat pentru asta, și a șoptit cu buzele 30 de minute. Ce să facă? Marina chiar trebuia să treacă prin asta. Nu voia să o supere pe mama Verăi, să refuze răsfățul, iar să povestească în fața ei despre ce s-a întâmplat era imposibil. Marina a suportat cu stoicism ceaiul, stând la masă cele 40 de minute necesare, iar apoi ea și Vera au fugit în camera ei. Ei bine, povestește. A dat din cap Vera, abia închizând ușa după ele. Văd că ești toată agitată. Cred că Vladimir mă înșală, a șoptit Marina. Ce? Nu era clar dacă Vera nu a auzit-o sau pur și simplu nu putea crede ceea ce a spus prietena, așa că a repetat Vladimir mă înșală cu Iulia. Vera s-a uitat la ea o vreme, de parcă se îndoia de normalitatea prietenei, apoi a atins fruntea Marinei cu mâna. Nu cumva ai febră? Nu, Vera, nu delir. Vladimir mă înșală. E adevărat. Cu Iulia, a repetat Vera sceptic. Marin, te auzi pe tine. Acești doi nu s-au plăcut niciodată. De ce ar putea să se aprindă dragostea între ei? Dar s-a aprins, dacă judecăm după cadourile pe care îi le face Vladimir. Și Marina i-a povestit prietenei întreaga poveste, iar aceasta a ascultat-o, dar nu părea convinsă. În primul rând, ar putea fi o simplă coincidență, a spus ea.
Iulia a plăcut același pandantiv ca și lui Vladimir și l-a cumpărat, sau l-a cumpărat băiatul ei, despre care nu știm. Nu pare foarte convingător, a suspinat Marina. În orașul nostru sunt 10 de magazine de bijuterii cu sute de bijuterii în ele. Tu ai învățat bine la școală. Care crezi că este probabilitatea ca 2 persoane să aleagă același lucru? Foarte mică, a recunoscut Vera, dar există. În al doilea rând, Vladimir ar fi putut cumpăra acest pandantiv și apoi să-l piardă undeva la muncă. Sau chiar Iulia ar fi putut să-l fure. Crezi că nu e capabilă de asta? Îmi pare rău, știu că e prietena ta, dar, după părerea mea, Berezova este capabilă de un astfel de act. Marina a vrut să contest, să o apere pe prietenă, dar nu a putut. Și-a amintit privirea sarcastică a Iuliei de acolo, din cafenea. Și-a amintit suspiciunile ei că Vladimir și Iulia sunt amanți. Comparativ cu asta, suspiciunile de furt păreau o nimica toată. Vera a lovit cu palma în masă, făcând-o pe Marina să sară. Așa că, uite, rolul de comandant este neobișnuit pentru mine, dar merită să încerc, de vreme ce te-ai pierdut. Dacă ai îndoieri și nu poți scăpa de ele, trebuie să verifici totul. Să verific? Dar cum? Vera a ridicat din umeri. Aici nu am experiență, am doar cunoștințe din serialele pe care le urmărește mama. Trebuie să facem o urmărire a acestor 2 sau să ne uităm în telefonul lui Vladimir, să vedem corespondența lui. Poți să faci asta? Pot, a dat din cap Marina. Deci, dacă ai ști cât de rușine mi este să fac asta. Dar vrei să afli adevărul, așa că trebuie să o faci sau lasă totul în voia sorții. Dacă între Vladimir și Iulia este ceva, adevărul va ieși la iveală. În jumătate de an, a suspinat Marina. Nu, voi încerca să aflu ceva. Principalul lucru este să nu fiu prinsă de Vladimir, altfel va trebui să mă justific. Mult noroc, a zâmbit Vera, și amintește-ți, o infracțiune nedovedită nu este o infracțiune. Personal, sunt sigură că toată această situație este doar o neînțelegere stupidă. Marina voia și ea să creadă asta. Și de aceea, pentru a descoperi adevărul, trebuia să meargă ea însăși. Se întorcea acasă cu o inimă grea, picioarele nu voiau să meargă. În ciuda conversației cu Vera și asigurărilor prietenei că totul este o neînțelegere stupidă, îndoielile încă mai rămâneau, iar a avea îndoieri în legătură cu Vladimir era dureros. Sunt acasă, a spus ea, intrând în hol. Vladimir a ieșit din bucătărie și a zâmbit. Exact la timp. Am decis să pregătesc cina. Cred că am pus prea multe condimente, dar nu-i nimic. Vom avea o seară de bucătărie asiatică. Marina s-a uitat la aragaz. Vladimir se ocupa de prepararea pilafului, ceea ce nu era caracteristic pentru el. Soțul, în principiu, nu-i plăcea să gătească. Spunea că este mai ușor să facă curățenie acasă decât să stea la aragaz, iar acum un astfel de prânz. Poate că se simțea vinovat, trădătorul lui Vladimir sau nu, dar conștiința lui a rămas. De parcă i-ar fi citit gândurile, Vladimir a spus, am decis să mă odihnesc de cifre. Vor apărea în coșmarurile mele. Mai bine să mă distrag cu ceva prozaic și gustos, deși ultimul este încă sub semnul întrebării. Marina s-a forțat să zâmbească și i-a dat din cap. Nu, ceva arată apetisant. Acum îmi voi spăla mâinile, mă voi schimba și voi veni la masă. Desigur, Marina nu avea deloc poftă de mâncare, dar niciun motiv de refuz nu a găsit. În plus, trebuia să-i adoarmă vigilența lui Vladimir, dacă spera să facă o percheziție în telefonul lui. Totul era complicat. Cu doar câteva zile în urmă, Marina nu și-ar fi putut imagina că se va transforma într-o eroină de melodramă, urmărindu-și propriul soț. S-a întors în bucătărie, s-a așezat la masă, iar Vladimir a întrebat cu un zâmbet. Doamna dorește să vadă meniul sau va comanda imediat o porție dublă? Voi comanda imediat, a spus Marina. Numai că, Vladimir, nu e nevoie de dublă. Sunt obosită astăzi și am mâncat deja la Verați. În curând voi începe să te invidiez pe ea. A răspuns Mușii cu o supărare jucată și despre mâncarea ei. Îi înșeri pilafului meu cu plăcintele ei? Discutam despre secretele fetelor. Ai secrete? S-a mirat Vladimir. Dar tu nu ai? Vladimir nu a răspuns imediat. Pe fața lui a trecut o umbră, a cărei semnificație Marina nu a putut să o determine. Nu, a spus el, întorcând privirea, nu am nimic de ascuns.
Marinei i-a înțepat ochii. Vladimir mințea atât de rar, încât putea fi citit ca o carte deschisă. Iată, și acum vedea clar din această carte că el spune minciuni. Nu era nicio îndoială. Au început să ia cina, iar Marina s-a concentrat pe farfurie, sperând să-i ascundă lui Vladimir lacrimile. Nu a reușit. O lacrimă a căzut pe farfurie, iar Vladimir a întrebat îngrijorat de ce nu e bună. Marina a dat din cap. Nu, totul e bine, ca la restaurant. Atunci de ce plângi? E ceva în neregulă. Marin, astăzi nu ești însăți. Ce s-a întâmplat? Mă doare capul. Am o stare proastă, poate din cauza vremii. Marina s-a uitat pe fereastră. Afară ninsese din nou. Îmi pare rău, Vladimir, cred că nu voi termina de mâncat. Mai bine mă culc de vreme. Marina s-a dus în dormitor, sperând să se ascundă de privirile lui Vladimir, dar el a grăbit-o să o urmeze. Poate ar trebui să chemăm o ambulanță? A întrebat el. Sau să merg în farmacie? Hai să mă duc, să întreb farmacistul ce. Marina s-a întors, i-a pus mâna pe piept, forțându-le să se oprească. Vladimir, nu am nevoie de nimic, doar de somn. Întoarce-te în bucătărie și lasă-mă în liniște. Totul va fi bine. Marina nu era sigură de ultimul lucru, dar trebuia să spună ceva pentru a-l opri pe Vladimir. El a dat din cap cu reluctanță, s-a întors să plece, apoi s-a oprit și a spus entant, ei bine, cheamă-mă dacă ai nevoie. Marin, ești sigură că nu aștepți un copil? Marina nu a putut determina ce sentiment răsuna în vocea lui Vladimir când a pus această întrebare. Erau acolo emoții. Dar de ce? Voia Vladimir un copil sau, dimpotrivă, se temea că acesta va fi distrugerea tuturor speranțelor lui? Sunt sigură, a spus Marina. Vladimir s-a uitat la ea încă câteva secunde și s-a dus în bucătărie. Exact așa s-a dus. Arăta la fel de distrus cum se simțea și Marina. S-a schimbat și a căzut fără vlagă pe pat, privind în tavan și simțindu-se complet epuizată. Această zi a epuizat-o pe Marina. Nu știa cui să-i acorde încredere și cui nu. La bucătărie a sunat telefonul. Vladimir a răspuns imediat. Vorbea încet. Nu se putea înțelege dacă nu voia să o deranjeze pe Marina sau se temea că ea va auzi un secret. Marina nu a reușit să deușească niciun cuvânt. Conversația a fost scurtă, dar vocea lui Vladimir suna iritat. Cu cine vorbea? Acest apel nu i adusese bucurie. O vreme, în bucătărie s-a auzit apă curgând. Probabil. Vladimir spăla vasele. Apoi s-au auzit pași. Se părea că măsura camera, gândindu-se la ceva sau încercând să se calmeze. În cele din urmă, Vladimir a mers la baie și după un sfert de oră s-a așezat și el în pat. Marina s-a prefăcut cu grijă că doarme, întorcându-se cu fața la perete. Să aștepte să adoarmă Vladimir și să nu adormă înaintea lui. Aceasta s-a dovedit a fi o sarcină dificilă, deoarece anxietatea și lacrimile din ziua precedentă i-au epuizat forțele, iar Vladimir părea agitat, se întorcea dintr-o parte în alta și nu putea să se așeze confortabil. În cele din urmă, a adormit și a început să respire regulat, măsurat. Marina, având cea mai mare grijă, s-a ridicat din pat și a stat câteva momente uitându-se la el. În somn, soțul ei părea inofensiv și complet nevinovat. Încrederea Marinei că el este capabil de infidelitate a început să crape. Pe vârfuri, fără să ia privirea de la Vladimir, Marina a ocolit patul și a luat telefonul de pe noptieră. Știa parola lui Vladimir, iar acesta era cel mai mare gest de încredere din partea lui sau cea mai mare prostie, în funcție de ceea ce va găsi Marina în mesajele lui. Mai întâi a verificat SMS-urile. Nimic. Doar corespondență de afaceri și niște reclame. Totuși, asta nu însemna nimic, pentru că cine mai scrie SMS-uri în zilele noastre? Trebuia să verifice rețelele sociale. Vladimir a murmurat ceva în somn, iar Marina a sărit, pe punctul de a-i scăpa telefonul din mână. Pentru o clipă i s-a părut că soțul se uită la ea, dar nu, ochii lui erau închiși. Tremurând din cap până în picioare, Marina a pus telefonul la loc, nu a putut să afle adevărul. Nu era pregătită pentru asta, se disprețuia pe sine, dar voia să-și prelungească fericirea de familie măcar pentru o zi, chiar dacă în cele din urmă totul s-ar dovedi a fi o minciună. Ei bine, cum e? Ai făcut ce voiai? A întrebat Vera a doua zi dimineața. Nu, a șoptit Marina, nu am avut curaj.
Marina și-a amintit cât de grijuliu a fost Vladimir când s-a trezit. I-a pregătit micul dejun în pat, a întrebat-o despre starea ei și, în general, s-a comportat ca soții din filme în luna de miere. Cum ai putea să suspectezi așa ceva de infidelitate? E mai rău să trăiești în minciună, i-a răspuns Vera. Știu. Dar ce dacă mi-am imaginat totul? Dacă te doare să-l suspectezi pe Vladimir, putem să o urmărim pe Iulia, a propus Vera. Cred că pe ea nu o vei plânge atât de mult. Marina și-a amintit-o pe Berezova și s-a încruntat. Pe cine nu ar plânge, așa că nu o va plânge pe Iulia. După ultima lor întâlnire, Marina voia să se spele, de parcă râsetele sarcastice ale fostei prietene erau murdărie pe care trebuia să o răzbată de pe corp cu unghii. Nu o voi plânge, a spus ea ferm, dar nu-mi imaginez cum să o urmăresc, mai ales să nu mă observe. Cred că nu va fi greu. Cât îmi amintesc, Berezova, în anii de școală, era interesată doar de propria persoană, iar ceilalți erau ca praful sub picioarele ei. Nu ne va observa, vei vedea. Iar dacă ne observă, ei bine, vom inventa ceva. Vera a reușit să o convingă pe prietenă să o urmărească. Marina nici nu voia să mai petreacă o noapte nedormită, chinuindu-se cu gânduri. Dar dacă nu vedem nimic suspect? A întrebat ea. Puțin probabil ca Vladimir să meargă la întâlnire cu ea exact în momentul în care noi facem observații. El se pregătea să meargă la birou. Astăzi. Duminică. Știi, Vladimir nu a avut de mult timp un weekend adevărat, în care să nu se teamă să fie chemat la muncă. A spus Marina cu tristețe. Ești sigură că va merge la birou și nu undeva altundeva? A întrebat Vera. Marina a tăcut, iar Vera a adăugat. De aceea, pregătește-te și hai să plecăm. Te aștept în fața casei mele în o oră. Vladimir nu a observat imediat că Marina se pregătește să plece. Era prea absorbit de corespondența de pe telefon. Numai când ea era deja la ușă, a întrebat, unde te duci? Vera m-a chemat. Vrem să ne plimbăm puțin. Te simți mai bine? Poate ar trebui să te odihnești acasă? Da, mă simt mult mai bine decât ieri, a zâmbit Marina. Nu-ți face gris. Aerul proaspăt îmi va face bine. Vladimir nu părea convins, dar nu a contestat. Telefonul lui a sunat din nou, primind un mesaj, și a distrat atenția. Cu cine vorbește? S-a gândit Marina cu invidie. Avea o dorință imensă să-i smulgă telefonul lui Vladimir și să citească totul fără a-i cere permisiunea. S-a forțat să se calmeze și a ieșit pe ușă. Dacă totul merge conform planului, curând va afla totul și, poate, deja în seara aceasta nu-l va mai considera pe Vladimir soțul ei. Când Marina a ajuns la prietenă, aceasta deja stătea lângă intrare, ținând în mână cheile de la mașină. Le-am luat de la tata, a spus ea. El ne-a rugat insistent să nu ne băgăm în nimic și, cel mai important, să nu avem un accident. Și noi nu ne-am propus, a răspuns Marina. Să avem un accident, da, dar în ceea ce privește să ne băgăm în treburile altora, cred că exact asta facem. S-a urcat în mașină, iar Vera a întrebat-o pe prietenă. Ei bine, unde mergem? La casa lui Berezova? Sau vrei totuși să verifici dacă Vladimir va merge la birou? Hai la Iulia, a decis Marina. Până la urmă am decis să o urmărim. Vera a dat din cap, a pornit motorul. Marina încerca să se controleze, dar, se pare, emoția se reflecta prea evident pe fața ei, pentru că Samoilova a spus, relaxează-te. Sunt sigură că dezlegarea va fi foarte simplă. Nu este nimic între Berezova și soțul tău, este doar o neînțelegere. Ar fi bine să fie așa. Dar ce dacă? Iulia totuși l-a legat pe Vladimir de ea. Dar doar cu ajutorul unei păpuși voodoo sau a unui vrăjitor. Altfel nu pot explica ce se întâmplă. Dar nu te îngrijora, dacă e ceva, vei trage de părul ei, iar eu te voi ajuta. Marina s-a uitat cu uimire la prietena ei. Știi, ne-am schimbat cu toții de la școală, dar tu te-ai schimbat cel mai mult. Dacă ai fi fost așa de energică atunci, te-ar fi ales regina clasei, nu pe Iulia. Vera a ridicat din umeri fără griș. Ah, acele vremuri nu le mai poți întoarce, dar acum putem corecta ceva. Liniștește-te, acel pandantiv stupid nu este un indicator, și nici mesajele de pe telefon. Știi, dacă găsesc o dovadă adevărată, nu voi supraviețui, a recunoscut Marina. Asta vom vedea. Cine nu va supraviețui, totul se va clarifica curând.
Așteaptă puțin. Vera vorbea deloc despre vreme, dar zăpada într-adevăr s-a oprit, iar curând pe cer a apărut soarele. Au parcat mașina aproape de intrarea Iuliei și au început să aștepte. Dar dacă ea a plecat deja? A exprimat Marina o idee care o îngrijora de când au plecat de la Vera. Cine? Berezova? A râs Vera. Mă îndoiesc profund de asta. Poți să-ți imaginezi că ea s-ar fi trezit mai devreme de 9 dimineața în ziua ei liberă? Eu nu. Și Vera s-a dovedit a avea dreptate. Au ajuns la casa Iuliei când aceasta a apărut din intrare, bine machiată, ca de obicei, dar evident neodihnită. Marina s-a plecat instinctiv, iar Vera a liniștit-o. Ea nici măcar nu se uită în direcția noastră. Ți-am spus, pe Berezova o interesează doar propria ei persoană. Din ironia sorții, Iulia se afla în aceeași situație ca și Samoilova, pe care o disprețuia mereu. Mergea cu o mașină veche, moștenită de la tatăl ei. Vera a manevrat cu grijă după ea și a condus mașina la o distanță de Berezova. Nu mergem la birou, a observat Vera. Este complet în cealaltă direcție. Mi se pare că mergem la o cafenea, a spus Marina. În sufletul ei s-a așezat din nou acel sentiment apăsător pe care Marina l-a simțit întotdeauna când vizita acel loc. În copilărie, îi era rușine de hainele ei ieftine, de faptul că prețurile din meniu nu erau accesibile pentru ea. Iulia respingea plângerile ei timide, spunea că sunt nimicuri, că va plăti, dar Marina se simțea totuși inconfortabil. Și abia acum, după mulți ani, a înțeles de ce era necesar pentru Berezova. Iulia a crescut într-o familie înstărită, avea bani, pentru ea nu era o mare pierdere să plătească pentru prietenă. Numai că Marina nu era o prietenă pentru ea. Iulia avea tot ce putea dori, îi lipsea doar o suită, un câine de rasă pe care să-l poată purta după ea și să-și hrănească astfel vanitatea. Conștientizarea acestui lucru a provocat în Marina furie. Cum a putut fi atât de proastă, să creadă că Iulia este cu adevărat prietena ei și că vrea doar binele ei? Iar acum Berezova s-a pus în postura de a-i lua lui Vladimir. Ai avut dreptate, a spus Vera, ea chiar mergea la cafenea. Nu cumva pentru a lua micul dejun, nu poate să-și facă singură o cafea? Poate, a spus Marina, dar ea locuiește cu mama, așa că nu poate bea cafea în compania cuiva. Mă refer la compania cu altcineva, în afară de mama. Cred că pentru această dimineață are alte planuri și altă companie. Berezova a dispărut în spatele ușii cafenelei, iar prietenele s-au cufundat în așteptare. Feronierul cafenelei era încă decorat cu ghirlande de Crăciun, iar prin ele nu se putea vedea ce se întâmplă în interior, așa că nu puteau să o vadă pe Iulia. Dar ce dacă el este deja acolo? A spus Vera după un timp. Cine? Ei bine, bărbatul cu care are întâlnire, a spus Vera, fără a preciza delicat cum ar putea fi numit acel bărbat. Ei bine, atunci măcar vom vedea cum ies de acolo, a spus Marina. Dar nu va cere Iulia să fie scoasă printr-o ieșire secretă. Vera s-a înșelat. Bărbatul pe care l-aștepta Iulia nu sosise încă, pentru că curând mașina lui s-a oprit aproape de ele, atât de aproape încât Marina a putut observa o cută pe sacoul lui. Marina a uitat să-i netezească hainele, iar Vladimir, se pare, a decis să nu se obosească cu asta. Hai să plecăm de aici, a spus Marina cu o voce răgușită. Nu vrei să aștepți? Când ies? Marina a dat din cap. Am văzut deja. E suficient. M-am săturat. Vladimir a dispărut în cafenea și, deși cu siguranță erau doar fantezii, Marina a avut impresia că aude râsul Iuliei. Aceasta a obținut, totuși, ceea ce dorea. I-a luat soțul. Vera a sugerat să meargă la ea acasă, să discute totul, să bea ceai, dar Marina nu dorea să asculte nimic. Du-mă acasă, a cerut ea. Te rog. Deși se putea numi acum acel loc acasă. Marina dorea să dispară de acolo cât mai repede, să-și adune lucrurile și să se ascundă înainte ca Vladimir să se întoarcă în apartament. Dar, din păcate, nu a reușit. Acest loc era legat de prea multe amintiri frumoase, iar deschizând sertarele biroului, Marina găsea din când în când lucruri pe care nu dorea să le ia, iar să le lase pur și simplu, fără a le da atenție. De asemenea, nu părea posibil. Suveniruri din luna de miere, tot felul de magneți, scoici, la o singură privire la care voia să plângă. Marina simțea că nu va mai putea merge niciodată la mare. Aceste vaste ape albastre fără sfârșit îi vor aminti mereu de Vladimir și de visele lui. Visul ei despre o căsnicie fericită a fost călcat în picioare, fără milă.
În hol s-a auzit un clic de încuietoare. În același timp, Marina a reușit în sfârșit să închidă valiza plină cu haine, cărți și Dumnezeu știe ce altceva. Ești acasă? A întrebat Vladimir atât de devreme, iar eu am crezut că voi aștepta cu Vera până târziu. El a aruncat o privire în cameră și s-a oprit la vederea valizei. Ce se întâmplă? Te pregătești să pleci undeva? Acasă, a răspuns Marina, încercând să treacă pe lângă el. Cum adică acasă? Și ce este aici? Vladimir a prins-o de mână, obligând-o să se oprească. Marina l-a privit furios. Aici? Nu am idee, dar cred că Iulia așteaptă cu nerăbdare să devină acest loc casa ei. Ce legătură are ea cu asta? Această întrebare a fost ultima picătură care a umplut paharul răbdării Marinei. Ce legătură avea ea când tu îi dădeai aur, când spuneai că mergi la muncă, iar tu te duceai la cafenea? Te-ai uitat la mine. Vladimir a fost atât de șocat încât a lăsat-o să-i scape mâna. Marina a profitat de asta și a alergat în hol. A trântit ușa chiar în fața soțului ei și a alergat în jos, plângând pe drum. Nu te sună? A întrebat Vera după câteva zile. Te sună, a recunoscut Marina, în fiecare zi și de atâtea ori încât toată agenda mea telefonică este plină de apelurile lui. Dar tu nu răspunzi. Nu, cred că nu avem despre ce să discutăm. Mi se pare că te înșei, a observat Vera. Trebuie să-i asculți măcar versiunea evenimentelor, să afli cum își explică totul. Și ce altă versiune ar putea exista, în afară de cea evidentă? Vladimir i-a dăruit Iuliei un pandantiv pentru că l-a confundat din greșeală. De ce s-a dus la cafenea? I-a fost poftă de ceai dimineața. Și s-a întâlnit din întâmplare cu Iulia. Vera a tăcut. Oricât de susținătoare ar fi fost a negocierilor pașnice, nu a găsit răspunsuri la aceste întrebări. Marina s-a ridicat, s-a apropiat de fereastră, a privit pe stradă printr-o crăpătură în jaluzele. El este încă aici. Mă așteaptă la ușă la muncă. Ce? Ești încă la birou. E deja ora 9. Da, stau aici. Aștept să plece. A devenit o tradiție pentru noi. Poate că el crede că eu ies pe o ieșire secretă sau altfel. Stă în mașină câteva ore, mă sună, iar apoi pleacă. Iată că din nou sună. Încearcă să mă contacteze pe a doua linie, de parcă la mia apelare m-aș răzgândi și i-aș răspunde. Știi, mi se pare că ar trebui să te răzgândești și să-i dai o șansă, a spus Vera. Aveți o dragoste din școală, iar tu ai decis să pui capăt totul din cauza unei berezove? Vom vedea, a răspuns Marina. Nu pentru că chiar s-ar fi gândit la asta, ci pur și simplu discuția cu Vera i-a provocat o durere de cap. De ce prietena ei se apără atât de mult pe Vladimir? De parcă fapta lui ar putea fi justificată cu ceva, de parcă ar avea nevoie de scuze. Iată că și mama se supără, o convinge că Vladimir este un băiat bun. Comparativ cu tatăl Marinei poate, dar asta nu înseamnă că ea va ierta trădarea. Marina a lăsat telefonul pe masă și s-a apropiat din nou de fereastră. Nu putea să-l vadă pe soț, dar nu se îndoia că el, fără să se abată, privește feronierul. De ce nu se duce acasă sau la Iulia? Acum nimic nu le stă în cale, se pot întâlni oriunde și oricând. De ce să piardă timpul stând în fața biroului? În cele din urmă, Vladimir a plecat, iar Marina a suspinat ușurată și s-a îndreptat spre ieșire. A observat un mesaj pe telefon de la Iulia. Ce i-ar fi trebuit ei și cum îndrăznește să scrie? Marina a deschis mesajul și câteva momente s-a concentrat asupra cuvintelor, fără să înțeleagă nimic. Salut, prietenă! Ce zici de o prăjitură la cafeneaua noastră mâine seară? Marina a decis inițial că Berezova a greșit adresa. Poate că voia să invite la ceai o altă prietenă, dar din obișnuință i-a trimis ei, sau poate că s-a îmbătat. Într-o stare de luciditate, nu ar fi invitat la cafenea o femeie de la care a furat soțul. Sau poate că a devenit atât de obraznică și crede că sunt încă prietene. Marina a realizat brusc că este frică să se întâlnească cu Berezova și s-a supărat pe sine. Dacă Iulia este de vină pentru tot, de ce se ascunde ea ca un cățel rău? Fără a-și da timp să se gândească, Marina a scris un scurt bine și a trimis mesajul. Va vedea ea cine va râde ultima. Te rog, nu o omor. A spus Vera cu un râs nervos înainte de întâlnire. Voi încerca. Vrei să vin cu tine? Marina a zâmbit. Chiar și vorbind cu prietena ei la telefon, simțea că aceasta este neliniștită. Poate chiar mai mult decât ea.
Totul va fi bine. Nu te îngrijora. Voi dori să aflu ce a făcut ea pentru a-l atrage pe Vladimir. Asta voi descoperi. Marina a ajuns la cafenea înaintea prietenei ei și a comandat ceai. Simțea că o porție de cafea nu-i va susține nervii deja agitați. Iulia a apărut după 10 minute, ca de obicei, cu un zâmbet larg pe față și parfumându-se ca o grădină. Salut! Salut! A cântat ea. Ei bine, ce mai faci? Îmi pare rău că nu ne-am văzut de mult. Atâtea evenimente în viață. Nu e de mirare. A fost de acord Marina. Se uita atent la prietena ei și era uimită de obrăznicea ei. A discutat de parcă între ele nu s-a întâmplat nimic, că nu s-au văzut de mult și atât. Și eu am un nou iubit, a spus Iulia în confidență, făcându-și comanda. Știu, a dat din cap Marina. Și cum este el? Te mulțumește. Nu e de mirare, a zâmbit Iulia. Comparativ cu eșecurile pe care le-am avut înainte, acesta este pur și simplu ideal. Da. Și cu ce este atât de minunat? A întrebat Marina, întrebându-se ce ar crede oamenii dacă ar lua ceasca ei și ar turna ceaiul în fața fostei prietene. Ei bine, gândește-te singură. Iulia a început să numere pe degete. Bogat, cu o funcție. E puțin cam bătrân. Totuși? Bătrân? Marina s-a mirat. Ce căutai? Un școlar? Nu, bineînțeles. Asta e o exagerare, a spus Iulia. Nu un școlar. Dar niciun pensionar nu mă mulțumește prea mult. Totuși, asta e un minus mic. Ți-am spus deja, este bogat. Pensionar? A repetat Marina, confuză. Da, și nu ai ghici niciodată cine este. Deci totul este posibil. Poate încerci? Marina a continuat să stea cu o față de piatră, iar Iulia a suspinat, dând din cap. Ești atât de plictisitoare. Bine. Așa că voi spune, este Oleg Nicolaevici, directorul nostru. Dar așteaptă. El este căsătorit? A spus Marina cu o voce răgușită. A fost. Deci, poate, se va căsători din nou. Asta depinde de mine. Marina nu a vrut să mai asculte. A lăsat ceasca și s-a îndreptat spre ieșire, iar Iulia a strigat după ea. Ce, ai uitat din nou fierbătorul? De data aceasta râdea nu cu ironie, ci cumva stupid. Marina nu putea să creadă că, cu puțin timp în urmă, se temea de această goliciune. Pentru a ajunge mai repede, a chemat un taxi și totuși se părea că merg prea încet. Avea nevoie de explicații, dar doar o singură persoană putea să le ofere. Va dori el să vorbească cu ea după ce Marina l-a ignorat o săptămână întreagă. Vladimir, deschide! Bătea ea la ușă, simțind o panică ușoară că soțul ei ar putea să nu fie acasă sau că nu va dori să vorbească cu ea. Sau, el a deschis ușa, arătându-se la fel de dezordonat cum era ea însăși și, se părea, la fel de speriat. Marina, ce s-a întâmplat? Ea stătea, respirând greu și neștiind ce să facă. Să-l îmbrățișeze pe Vladimir? Nu, prea devreme, încă nu a înțeles ce s-a întâmplat. Să stea cu mâinile întinse pe lângă corp părea, de asemenea, stupid. Vladimir a luat decizia, a deschis ușa mai larg și a dat din cap. Se părea că nici el nu știa ce să facă, de parcă era frică să o sperie. Am venit să vorbesc, a spus Marina. Ei bine, în sfârșit. Așteptam de mult asta. Ce s-a întâmplat între tine și Iulia? Când am văzut acel pandantiv pe ea, m-am gândit, Marina nu a reușit să termine propoziția. De unde ai știut că era destinat ție? A zâmbit Vladimir. Spion. Bine, îți voi spune totul. Chiar am ales acest pandantiv pentru tine. Voiam să-l dăruiesc de ziua femeii. Dar din cauza prietenei noastre prea curioase, totul a mers prost. Din cauza Iuliei? A furat ea de la tine? Nu, ce vorbești? Asta nu e demn de regina noastră. A râs Vladimir. I-am dat eu pandantivul. Dar de ce? M-a șantajat. Marina s-a uitat la el, cerând explicații, iar Vladimir a chemat-o în bucătărie. Poate, ceai? Tocmai am fier tapă. Parcă am simțit că vei veni. Marina a trecut după el, observând cum s-a schimbat apartamentul în timpul absenței ei. Vladimir nu părea să se fie obosit să spele podeaua, iar masa din bucătărie era plină de vase, pe podea era o sticlă goală de vodcă. Văzând-o,
Marina a exclamat. Ce, ai băut? Am încercat. Odată nu am reușit să mă îmbăt. Se pare că pentru asta ai nevoie de un anumit talent. Vladimir a vrut să toarne apă clocotită în cești, să arunce pliculețele de ceai în ele, dar Marina l-a oprit. Așteaptă. Voi prepara ceai bun. În timp ce scotea ceainicul de pe raft și măcina ierburile, Vladimir o urmărea, surprinzând fiecare mișcare a ei, apoi a spus încet, mi-a fost dor de tine. Și mie, a recunoscut Marina fără să se întoarcă, temându-se că dacă se uită la soț, va plânge. A pus ceaiul la infuzat, s-a așezat la masă, forțându-se să zâmbească. Nu am fost aici o săptămână, dar mi se pare că a trecut un an. Sugerez că am făcut un graj de aici, a râs Vladimir. Ei bine, și asta. Îmi pare rău, nu am avut timp să fac curățenie și am avut senzația că nu este nevoie. Curățenia în casă a avut pentru mine cea mai mică importanță în aceste zile. Dar se vede, a spus Marina, atinându-i părul zbârlit al soțului și imediat retrăgându-și mâna. Sugerez că nu am fost la duș, s-a indignat el în glumă, dar asta e cu siguranță o minciună flagrantă. Ei bine, povestește-mi, a ordonat Marina. Ce s-a întâmplat între tine și Iulia? Berezova, a strâmbat Vladimir. Ea este vicleană ca o vulpe. Nu poți să-i ascunzi nimic, iar eu niciodată nu am vrut să devin finanțist. Știi bine. Nu am avut abilități pentru asta. Da, a dat din cap Marina, dar nu înțeleg ce legătură are Iulia, pandantivul și munca ta? Cea mai directă. Am făcut o greșeală. Am semnat unde nu trebuia, nu am verificat totul bine, apoi am refăcut totul. Am avut noroc pur și simplu, dar cumva Iulia a aflat despre asta. A înțeles că pentru mine miroase a ars și a început să mă șantajeze. A spus că va spune șefilor. Ce șarpe, a murmurat Marina, amintindu-și zâmbetul fostei prietene. În general, a început să ceară bani, iar apoi a văzut pandantivul și s-a răzgândit. A vrut să-l aibă și a trebuit să îl dau. Dar de ce ai mers la cafenea? Te-am văzut pe voi doi acum o săptămână. Dar un singur pandantiv nu i s-a părut suficient. A cerut bani, dar eu am pus capăt jocurilor ei. Cum? Păi, pur și simplu m-am dat afară, a răspuns Vladimir. Într-o zi. Am invocat circumstanțe personale. Oleg Nicolaevici a înțeles situația mea. Se pare că Berezova i-a umplut bine capul. Problemele de muncă au trecut pe plan secundar pentru el. Marina a tăcut o vreme, apoi a spus, știi, eu îi sunt recunoscătoare Iuliei. Dacă nu era ea, ai fi putut să stai la o muncă pe care nu o iubești până la sfârșitul zilelor tale și îmi pare rău. Trebuia să te ascult de la început, nu să mă comport ca o isterică. Ei bine, am greșit și eu, a zâmbit el. Trebuia să intru în biroul tău și să-mi pese de ce cred ceilalți angajați. M-aș fi lăsat în genunchi în fața ta, ți-aș fi oferit cadoul meu. Ce cadou? A întrebat Marina, surprinsă. De ziua femeii. Cred că ar trebui să-l oferim mai devreme decât este de obicei, după toate aceste nervi. Ia! El i-a întins Marinei un plic, ea l-a deschis și a exclamat. O vacanță turistică, o croazieră pe mare, o cabină pentru doi. Am crezut că ne ajunge cu banii, aurul, tot ce ține de finanțe. Am cheltuit practic tot ce aveam pe această vacanță și nu regret nimic. Nu trebuie să amânăm viața pentru mai târziu. Și voi găsi o altă muncă, poate pe cont propriu, ne vom stabili lângă mare, așa cum am visat din școală. Îți amintești? Marina se uita la el și zâmbea. I se părea că l-a regăsit pe Vladimir așa cum era în școală, tânăr, fericit, cu ochii strălucind. Nu am uitat niciodată.